We are the only European minority that we've been here, and we are present in all 28 member states. So it doesn't make us special, because everybody, all human beings, we are equal. But I think it's our right to earn this title. From 19th century until 1989, maybe, the Roma were perceived by the state, by the government, and by the Romanian population more like a social category than an ethnic minority. Puținii romi care s-au mai întors din Transnistria nu au fost compensați pentru pierderile lor, nici imediat după război, nici chiar în prezent. Abiliman în România, le pralența, Samașopral, mulim râgei, murodad, abiliam parpale, năcăjume vai de amenzii. Ca să ale rove trailas, ca n-ale hoce mereu la con, n-ale sohal și la cu coleg că-i merg la hehalale. Proprietățile lor au fost confiscate, au fost românizate. Puțini din cei care au revenit, casele lor erau distruse, erau jefuite, vandalizate. Tanavileam de România, sopeneh că cărde. Lineam ară grasa, linel urdonasa, linel galbi, sargenah droma mară țoale, popai. Ame beșasa siercin, hatea în bahtale, cadea, nu mai au lasa cadeacă, hai toasa cadeacă. Cai ce s-a mai de păcii mimei? Din 48-49, romii nu au fost recunoscuți ca grup etnic, nu au fost recunoscuți de stat, nu au putut primi aceste drepturi. Hai gine maca cu pensia, e pensia cadeacă. Palai pensia cadea că mai penena că barea răna mengă, mai penena că mai gena me. Ce mai gina me canci? Mai deam amendar, po doi galbi bară, po trei galbi bară. Despre Holocaust în spațiul românesc, cel puțin în perioada comunistă, nu s-a vorbit mai nimic. Despre romi cu atât mai puțin. Abia după 1989, cei puțini rămași încă în viață, deci după deportări, după cei 45 de ani de comunism, au putut încerca să-și obțină drepturile, dar, din păcate, deși romii au fost deportați de statul român și responsabilitatea este în primul rând a statului român, aceste drepturi nu au venit. Romii ar trebui să se organizeze mai bine și să transmită celorlalți un mesaj foarte clar că una din principalele probleme cu care se confruntă romii în România este rasismul și discriminarea. Foarte multe abuzuri care sunt vizibile chiar și acum, la mai bine de 16 ani de la data în care această lege a fost dată. Este un proces birocratic extrem de complicat, dar aceste abuzuri, această insensibilitate, această necunoaștere a ceea ce s-a întâmplat cu romii în perioada războiului, ei bine, această ignoranță continuă să existe și acum și sunt oameni încă în viață care suferă de pe urma acestor lucruri. The situation of housing is one of the worst, not only in Romania but throughout Europe, as there are a lot of forced evictions. So there are a lot of Roma who live in their homes. Some of them live for generations, not just for years.
and one day the mayor wants to kick them out, either to grab the land for economic and corruption reasons, or to get rid of the Roma from the town, so for racist reasons, or both. The Roma houses are demolished, hundreds of Roma with their families, their children, women are kicked out, and then they are placed in toxic areas at the outskirts of the cities. In most situations, when families are evicted, there are huge problems. First of all, they have no place to sleep. Most of them would lose their jobs because they are placed outside the city. Going to a job is very difficult. They cannot have showers. Children are having a very hard time to stay in school. They lose basically everything. That house, good or bad, is being destroyed. Everything that have gained for 2 generations is lost in one day. They are outside with absolutely nothing, maybe a blanket or whatever they can get their hands on. Abia de un secol și jumătate, romii sunt oameni liberi, lucru pe care cred că mulți dintre cetățenii României nu-l cunosc. Spun eu că în timpul ăsta de aproape 160 de ani au avut mult prea puține lucruri la dispoziție ca să se poată dezvolta. După cum bine știți, romii totdeauna au stat la marginea orașelor și comunelor, așa după cum bine vedeți, și aici niciodată nu stăteau în municipiu. Toate aceste disparități și decalaje le-au redus cumva oportunitățile de a se integra, de a se dezvolta, așa cum trebuie să fie un popor bine înrădăcinat. Este nevoie de o construcție etno-politică, pe de o parte să promovăm și să conștientizăm pe toți romii de propriile valori culturale, iar pe de altă parte să-i mobilizăm și să creăm o mișcare civică și politică care, într-un final, să determine apariția unei clase politice care să le reprezinte la cel mai înalt interesele și să fie vocea lor. Încercăm să facem activități care să sprijine identitatea și cultura romilor și să-i ofere acesteia din urmă demnitate. Pentru că unii romi sunt săraci, alții nu sunt. Însă toți romii au nevoie de demnitate, de tratament egal și de stimă de sine. My life is Roma, my behavior is Roma, my habits are Roma, everything that I do, I'm Roma and I'm proud that I'm Roma. I think discrimination or hatred, it's one of the instincts of human beings, and that is inside. So you have to be educated not to discriminate. So I think we have to educate people not to discriminate. Keep your traditions, but try to change, to update yourself to the level and to the standards of the society.